Bun găsit oriunde ne v-ați afla, suntem la un nou episod, Sports Talk and Talk. Astăzi lipsesc însă animăluțele adoptabile. Asta nu înseamnă că nu există animăluțe adoptabile și vă încurajez să mergeți, să căutați Fundația Speranța, de ce nu, la cei de la Protecția Animalelor, Consiliul Județean Ilfov. Super vedeta zilei este însă Cătălin Moroșanu, pe care îl salut cu drag, bine ai venit! Da, scumpă Ioana, mi-ai spus de animăluțe adoptate. Tocmai avusesem o discuție cu privire la animăluțe, că eu sunt de la Moldova și la mine animalul e animal. Aici, na, în capitală, e chestie mai sensibilă când vorbim despre animale. Am înțeles ideea. Da, să trăiți, uitați. Noi suntem într-un Pun podcast. Pun la gură, nu mai spun nimic. Este un podcast pet friendly. Suntem pentru... să ne facem viața mai frumoasă cu toții. Oameni, animăluțe, pentru toată lumea. Exact. Să ne facem viața frumoasă. A fost foarte frumos la ultima ta gală. Cred că a fost una dintre cele mai reușite gale pe care le-am organizat. 4.000 de oameni. Dacă nu mai bine. Atmosferă excepțională. Producția excepțională, începând cu lasere, cu show pe care l-au făcut băieții aia care s-au suit, au fost roboți. Momentul meu când am intrat în ring cu Mihai Gabriel, crede-mă că intrasem eu în ring, și la un moment dat eram în colț și așteptam ca Mihai Gabriel să intre și plângeam. Bă, îmi curgeau lacrimile nebunit și mă uitam, am zis că băi, nu se poate așa ceva. Și săracul da, Mihai Gabriel... Da, îți mărturisesc că și mie mi-au dat lacrimile și n-ai cum să nu fii sensibil la așa ceva. Deci nu ai cum, este un campion. Faptul că el a reușit și cu susținerea familiei a reușit este absolut minunat. Deci ce puțin maică sa, doamna Burian era luptătoare, era o amazoană. Cam... Uite, vezi ce face femeia în viața unui bărbat, indiferent că e mamă, că e soție, este, păi, stâlpul, ea, alături de ea, a reușit și poate așa de taică, că n-am de unde să știu care este povestea adevărată, deși eu am simțit că maica s-a stat mai mult lângă Mihai Gabriel, pentru că mama e mamă, mama te-a născut, mama are grijă de tine până mori, ești copilul mamei, știi? Și a stat, mama a stat lângă Mihai Gabriel, cred că în cele mai grele momente. Mihai Gabriel avusese un accident de mașină, avusese șanse de supraviețuire sau de a fi normal 0,1% șanse, dacă supraviețuia rămânea legumă toată viața, despre asta este vorba. Bă, și culmea că a avut o voință băiatul ăsta să-și depășească condiția și situația în care era, adică repet, a fost cu trei colegi din care ceilalți doi au murit și a rămas el singur în viață. A reușit prin foarte multă voință și recuperare să-și revină. Și și-a împlinit acest vis de a urca în ring. Păi, dar povestea lui cum s-a recuperat, cum a stat maică-sa lângă el, cum s-a luptat să-și dorească mai mult și la un moment dat, fii atent că era la sunat pe Alin Huiu. Dom'le, uite că e un băiat care a avut accident și dorește un training. Dai numai să facem show, DFS. Da, mă, hai să dăm un training de fese, știi? Și era cazul social, că era un caz social și am dat training-ul. Bă, uite că dau training-ul și la un moment dat așa de tare m-a impresionat povestea lui, că după aia am aflat care a fost povestea, să înțelegem. Da. Și am zis că, bă, uite care e chestia, ți-ai dorit să intri în ring, uite să îndeplinezi visul, să intri în ring, mai ales că acum este Crăciunul, trebuie să avem inima mai deschisă, sufletul mai deschis și hai că îți fac visul ăsta să intri în ring. Și pe lângă faptul că i-am îndeplinit visul, i-am dat și un cec de 3.000 de euro, că 150 de milioane, pentru că eu știu sigur, ei n-au spus că au nevoie de bani. Că n-au zis, cât a stat la recuperare și câtă recuperare mai are de făcut și cât îi costă pe oamenii aceia. Dar ca să vezi oameni ce bun simț aveau, zic că, dom'le, nu, nici n-am discutat despre chestia asta. I-am dat așa că ne-au uitat, nu vinea să creadă. Adică, bă, chestia asta le faci pentru că le simți. Și există o lege în viață, legea compensației, știi? Adică îți dă Dumnezeu, îți dă, dar trebuie să dai și înapoi. Trebuie să dai. Zeciuiala aia de care vorbesc evreii de 2000 și ceva de ani, noi trebuie să o dăm. Indiferent ce se întâmplă, trebuie să dăm, să compensăm toată abundența sa. Că până la urmă, pute, Dynamite Fighting Show, oamenii care au venit acolo. Păi este un lucru binecuvântat și un lucru extraordinar, pentru că am reușit să resuscităm sportul de contact în România. Tu gândești că nu mai nimeni oameni? Nu credea. Când nimeni nu mai credea. Te-ai apucat, nimeni a crezut că Dynamite Fighting Show va fi o promoție de succesul de care are parte astăzi. Exact. Adică nu credeam în viața mea că o să reușim să aducem așa de mulți oameni cum aducea Local Combat-ul prin 2000 și ceva, că tu știi foarte bine. Da, exact.
tu ai fost de la început în lumea artelor marțiale, sportul de contact și înțelegi foarte bine fenomenul. Băi, și după atâția ani de zile, în 2023, să ai o sală arhiplină și să resuscităm chestia asta, n-ai cum să nu faci, să-i spui, bă, Doamne, îți mulțumesc frumos, uite, hai să facem... Hai să vedem, trebuie să întorc. Trebuie să întorcem. Trebuie să întorc. Ce am întors acum e puțin, că mai avem dintors, crede-mă că... Trebuie să întoarcem, că altfel dacă nu întorci, nu-ți merge bine. Eu am mereu principiul ăsta, nu știu de ce, am învățat că este principiul compensației. Tu gândește că sunt oameni de afaceri mega bogați care fac lucrul ăsta. Și am învățat din cărțile lor și din podcasturile lor, că am mai văzut podcasturi prin care oamenii spuneau ăia bogați, băi frate, te-ți dai caritatea. Fără caritate treaba e nasoală. Bun, și eu am un principiu acela că până la o anumită vârstă acumulezi și după care trebuie să întorci în societate o parte din ce ai acumulat ca să crească cealaltă generație și alte generații, ca să aibă modele, ca să poată să vadă ce se întâmplă și care este normalitatea. Trebuie să întorci în societate, că aici trăiești în societate. Altfel, te duci pe munte și stai tu singur acolo. Asta este cea mai frumoasă parte a vieții fiecăruia. Mă, să avem măcar oportunitatea să întoarcem ceea ce ne-a dorit nouă viață. Adică, spă, cu experiența mea, eu, de exemplu, elevii mei de la sală, îi învăț, faceți aia, dar îi învăț din toată inima mea. Mă simt, bă, e și o chestie de egoism, Ioana. Și te adică, face să te simți bine. Da, te face, nu-i așa? Și bă, zic așa, este egoism. Bă, zic că e așa, nu e egoism. Este o doză de egoism aici, pentru asta că te simți bine când faci bine. Da. Dar, de fapt, tu și pentru tine faci lucrul acesta. Da. Să nu fim ipocriți. Asta am vrut să spun și eu. Băi, dar o facem și cred că făcând lucrul ăsta, bă, facem un bine în jurul nostru, corect? Adică, bă, mă simt și eu bine, bă, dar simt și eu că oamenii care sunt acolo se bucură de niște lucruri. Bă, aducem bucurie în viața oamenilor și asta e cel mai important lucru. Bă, aduce o bucurie. Ăla e fericit, e bucuros. Și încă o chestie scumpă, Ioana, pe care și tu o știi foarte bine. Dacă noi reușim să nu avem așteptări de la o persoană, suntem mult mai puternici decât îți imaginezi tu. Fără îndoială. Pentru că noi mereu avem așteptări. Recunoștință. Ia lasă-mă încolo de recunoștință. Fă-o mă câte să o faci, să simți tu bine în primul rând. Da, egoismul, da? Și după aia nu mai așteptări. Ăla mic din de aici, piticul ăla mic, te zgârie, nu? Dom'le, păi seama că eu l-am ajutat pe ăla, adică trebuie să mă ajute și ăla pe mine. Adică dacă eu am făcut asta, ar trebui să se uite nu știu cum. Dacă eu, dacă el m-a ajutat și eu trebuie să-l ajut. Nu. Poate că omul ăla nu vrea atunci sau nu poate. Și așteptările pe care le avem ne proiectează persoana cealaltă într-o altă lumină mai puțin bună. Dacă nu avem așteptări într-adevăr, mergem pe cinstit la Hotărăște. Doamne, poate sau nu poate, dar care e discuția? Automat ne-l proiectăm altfel pe om. Exact, exact. Bună! Păi, s-o reținem. Păi, uite, tu m-ai întrebat chiar când stăteam la un par de vin, înainte să dăm drumul la acest podcast, despre Sergiu Călărețu, nu? Corect? Da. Mi-ai spus, bă, Cătălin, da. Bă, dar tu l-ai ajutat pe omul, pe omul ăla să-și ia o casă. Da, eu nu spuneam că în relația cu tine el a greșit. El a avut ceva și a pierdut apoi lucrurile alea. Da, bun, e relația cu viața. Da. Corect? Dar poate mai primești a doua șansă. Hai să o luăm așa. Băi, dacă erai tu, sau dacă era cineva de nivelul nostru, care să poată să înțeleagă ce înseamnă o casă, ce înseamnă o familie, bă, puteai să-l judeci și spui, băi, Ioana, dă un naibii de treabă, adică ai avut oportunitatea să ai o casă, tu ai dat cu piciorul la toată chestia asta, bă, la timpul să am pretenții. Vorbim de Călărețul de la maternitate. Dar vorbesc de Sergiu de Călărețul, bă, la care a stat, băi, tu ai fost, deci avea o cămăruță, deci podcastul ăsta e mare, nu știu cum să spun, unde facem noi în momentul de față, în care avea un pat, era un fel de sobă de făcută zi de mână, de aia, oricând putea să... De tablă, din de tablă, aia, știi? Și dormeau o improvizație acolo. Doi copii și mai era ăla abia născut, unde fusese la maternitate. Aia, tu poți să ai de un om care scărmânea cu un cal și cu o căruță în gunoi ca să poată să ducă la fiare vechi să poată să ia niște bani. Tu poți să eu sper că și îngrija calul totuși, că era sursa lui de venit. Păi calul era lăsat liber să mânce pe izlaz. Vorba noastră moldomească, pe imaș, pe izlaz, așa spune noi, la de imaș că, punem așa. Izlaz. Era ok. Nu poți să ai pretenții de la el să fie într-un fel. N-ai cum. Eu m-am obișnuit cu lucrul ăsta și la început eram și eu furios. Bă, dar eu eram furios mai înainte să apară situația asta, pentru că luasem casa,
Și la un moment dat aveam nevoie de muncitori pentru că construiam o clinică somatologică pentru soția mea. Și aveam nevoie de vreo 5 muncitori. Și zic, bă, Sergiu, vină încoace că te angajezi eu, îți dau și loc de muncă. Cine a vrut? Se pare că n-a venit, că trebuia să vină la ora 9 dimineața, trebuia să facă analizele pentru protecția muncii și n-a venit nici taxul, nici tot neamul lor, n-au venit. Bă, adică îi și angajai? Da, da, îi și angajam, la o firmă de cum, avea, nu știu, câștigau, avea 25 de milioane, 26 de milioane, dar oricum era ok pentru ei care nu făceau nimic, erau foarte bine, știi? Și nu mai vin. Eu de atunci eram supărat pe el, am zis că, bă, să fii sănătos, nu mai am ce, gata, am înțeles. Și de atunci am început să mă obișnuiesc cu lucrul ăsta și acum, când s-a întâmplat lucrul ăsta, că a vândut casa, bine, n-a vândut casa, că n-a putut să o vândă Ioana casa. Eu când am făcut contractul de vânzare-cumpărare, i-am dat o interdicție de 5 ani de zile să mai vândă imobilul respectiv. Deci n-avea, fără semnătura mea, n-avea cum să vândă. Că lumea spune, dom'le, dar chiar a vândut? Nu a vândut, mă, n-a vândut, nu. Poate a subînchiriat, după 5 ani de zile să intre, după aia să fie proprietar ăla care îi dădea banii, dar așa, din punct de vedere legal nu avea cum. Deci contract de vânzare, cumpărare nu s-a făcut. N-a s-a făcut, de ce? Pentru că... Oricum, doesn't matter, că nu mai... Discutăm discuții. Ce vorbim noi acum? Oricum, că nu știu ce. Omul a făcut... Lasă-l așa. Dumnezeu o să judece. Dacă a învățat din povestea asta și devine mai bun, bă, bravo lui. Că despre asta este vorba, Ioana. Noi în viața noastră trebuie să progresăm. În fiecare zi. Să învățăm din greșeli, să fim mai buni. Oamenii care intră în viața noastră să-i îmbrățișăm și să învățăm de la ei și ei de la noi și așa mai departe. Și dacă el a învățat ceva din lecția asta, înseamnă că poate când se reîncarnează în următoarea viață poate să fie mult mai deștept, mult mai... Dar poate și în viața asta poate să fie sau mult poate mai... și în viața asta. Mult mai... Împăcat, fericit, asumat, exact. Să fie sau asumat, sau să învețe. Bă, uite că eu n-am avut în copilăria mea. Uite, la copiii mei îi duc la școală, măcar. Până în clasa 8-a. Dau un exemplu. Poate, na, atâta se poate. Sau poate, na, că el n-a făcut nici măcar 4 clase n-avea. Bă, poate copiii mei o să facă mai mult decât mine. Mă, nu, e un plus, corect? Da. Nu e un plus? Da. Despre asta este vorba. Cum s-a transformat băiatul Cătălin Moroșanu, care venea de la țară, și eu am copilărit la țară, e chiar frumos, noi avem amintiri. Copilul din la țară, da. Noi, atenție că noi avem amintiri, suntem dintre norocoși, la oraș. Foarte mult, foarte mult m-a transformat. Chiar foarte, foarte mult. Prima oară când m-am dus la oraș am fost în clasa 5-a. Eu în 1-4 am învățat la țară, unde stăteau părinții mei. Și fiind băiat de învățătoare și tată de brigadier Silvic, băiatul meu stătea la țară, nu, îl trimitem la oraș, știi? Șocul a fost foarte puternic pentru mine, Ioana, pentru că atunci, nu știu, aveam 11 ani, m-a lăsat la cămin, da, un cămin de elevi, la singur, internat. Internat. Da, și eu am 2 ani de internat. Da, eu am mulți, din clasa 5-a până în clasa, nu mai știu, clasa 12-a. Am început să plâng, îți dai seama că eram acolo singur, mama mea a plecat, mămica, nu așa spune, mămica a plecat și băi, a început nebunia, bullying-ul. Cine e, ce cu tine, de unde ești, banc, o palmă după cap, din prima m-a luat, ce mâncare ai, ia potol, așa spunea mâncare. Cei mai mari. Cei mai mari. Ia chiloții, du-și spală, du-te așa, nu te spală, banc, una după cap. După aia erau intervalurile, erau pe interval, pe camere, care, a, te bați tu ăla, bă, ce crede, mă? Pentru mine a fost un șoc să mă trezesc în lumea asta. Și mic, 11 ani. Și mic, 11 ani. După aia am avut școală la fel, trebuia să învăț mult mai mult decât învățam eu la țară și aveam note mici, mama era supărată și mă bătea și mama și tata. Bă, ce cu notele alea? Păi zi, am avut un șoc. Deci toată lumea avea pe capul tău. În clasa 5-a și a 6-a să mă trezesc și la cămin și la acasă, că părinții erau nemulțumiți, că aveau așteptat de la mine, știi? Am avut un șoc. Deci am avut un șoc. Și mereu când eram la oraș și mă duceam la școală, că eram într-un liceu foarte bun, era liceu Mihai Eminescu și era un liceu, na, de la teoretic, bun. Și uite, țăran. Eram țăranul eu. Țăranul, nu eram orășeanul. Erau orășeni, erau ăia mai așa, mai... Păi erau cei din Iași. Da, din Iași. Clar, eu eram de la Grajduri, de la 18 km de Iași, să înțelegem că e aproape, nu e foarte departe. Dar atunci așa era momentul ăla. Păi acum, când ești la 18 km de o localitate importantă, nu ești departe. Deja ești metropolitană. Exact, deja. E zona metropolitană. Atunci era de la țară. Atunci era de la țară, știi?
Și fai, eram așa, eram și țăranul la școală, eram și la cămin, eram ăla micul care trebuia să iasă la interval, acasă și mama și tata erau nemulțumiți că nu aveam note mari. Clar a fost un șoc pentru mine. Și lucrurile astea pe mine m-au întărit foarte tare, adică ok, am pățit chestiile astea, dar m-am făcut mai puternic, Ioana. Adică am... Păi era o chestiune de supraviețuire, pentru că nu prea aveai ce face cumva. Aveam. Ce puteam să fac atunci? Cui să mă plâng? Nu știu, te întăreai tu, că nu aveai cum. Ce, tu crezi altă că... variantă nu aveai. Nu, am trăit și eu cu toții. Și cred că nu există copil care a trecut și nu se va eradica povestea cu bullying-ul la un moment dat. Doamne, ești... tu știi că eu fac campania anti-bullying, da, Ioana. Este foarte bine că faci. Și pentru că oamenii trebuie să conștientizeze, da. Și părinții să-și educe copiii ca acei copii să nu facă lucruri pe care le-au făcut părinților în tinerețe. Acum, și cum e chestia cu bullying? Este o chestie foarte relativă. Și spun de ce e relativă. Pentru că tu nu poți controla lucrul ăsta. Chiar dacă ți-o spun ție, nu fă aia, o faci. Copiii sunt copii, adică ei poate nu cunosc diferența între bine și rău sau ce înseamnă. Că spui, ce nu-ți place ție, nu-i fă altuia. Am înțeles ideea. Și învață-l că ceea ce nu-i place lui, să nu-i facă altuia. Am înțeles. Un pas, e un prim pas. E un prim pas. Bullying-ul care este acum este mult mai mic. Nu te supăra pe mine că... Adică, mamă, bullying-ul, dar ce să... Dați un exemplu de bullying în liceu, acum la voi. Păi uite că a scuipat, că nu știu ce, că i-a făcut și a chemat-o pe masă a doua zi. Păi Ioana, mama mea vine odată la lună la mine și îmi lua bătaie în fiecare pauză, îmi lua un șuturi în fund și mai departe. Despre ce vorbim? Aia... Bullying-ul de pe vremea mea era mult mai agresiv. Despre ce... Bun, dar și astăzi acum... copii, de exemplu, e gras. Așa, e... și eu eram gras, eram grasul pompasul, eram portocală, eram roșcoveață. Aveam toate proiectele ever și eram gras roșcat. Repet, eram gras și gras, plinuț, cum eram eu. Am trăit cu proiectul ăsta până în clasa 9, până m-am apucat eu de rugby, de sport, de aia m-am apucat de sport. Pentru că eram victima bullying-ului și era un coleg de clasă care era rugby și era respectat și m-am apucat și eu de rugby ca să nu se mai așa de mine. Ai zis, mă, să fac mușchi și asta a fost. Exact, și asta a fost. Și după ce am închis. Până an de zile n-a mai comentat nimeni la mine. Și am început să fiu fluturile astea, să poată să zboare și să fiu însumi. Dar până atunci s-a întâmplat lucrurile astea. Și m-a făcut mai puternic, Ioana, indiferent ce se întâmplă, m-a făcut mai puternic. Nu m-a făcut ca o, ok, am plâns în sine mea foarte mult. Am avut traume, ok. Și sunt ceea ce sunt. Cumva construit. Nu datorită, și pe... poate din cauza. Din cauza, construit cumva. Sunt construit într-un fel. Și acum văd copiii că sunt mega sensibili. Ok, bun, trebuie să treceți prin chestia asta. Le-am și spus. Eu când mă duc și fac campania anti-bullying, eu mereu mă adresez victimilor și le spun, bă, asta este, s-a întâmplat. Mergi mai departe, fii mai puternic, învață, fii cel mai bun, fă un sport, să te întărească mentalitatea. Asta este. Face mișto de tine, fii ironic. Bă, sunt gras. Da, mă, sunt gras, așa și... Autoironia e apanajul oamenilor deștepți. Exact. Ce poți să faci altceva? Să-i spun eu la un copil care este bully și îl agresează pe ăla, să nu mai facă lucrul ăsta? Și uite așa, râde. Nu merge povestea asta. Hai să fii realiști. Îi spui, da, bă, așa, și ai făcut. Fă un sport, capătă încredere în propria ta persoană, fii mai puternic, învață, sportul te disciplinează, sportul îți dă forță, sportul îți dă foarte multe lucruri. Și... La o vârstă fragedă înțelegi lucrurile astea, că te maturizează mai repede, să înțelegi. Să știi că ai avut o situație specială, pentru că tu cumva ai fost lăsat să te dezvolți. Asta e, descurcă-te. Da, cam așa. Aici trăim într-o lume în care... Aici nu mai... Vine mami, tati, da. Ce s-a întâmplat? La un moment dat făceam un antrenament privat cu un copil și am zis, băi, faci pari, vine taxi, nu dă voie, nu are voie. Și spun, domnul Cutare, dar cum vreți să fac pe băiatul dumneavoastră puternic să fie încrezător dacă el nu experimentează lupta? Păi nu, pentru el așa să știe. Păi da, pe el știe să dea la palmare. Dacă se întâlnește pe stradă într-o situație adevărată, el se panichează, nu știe cum să reacționeze. Și atunci, rolul meu care mai este? Pentru că o să spui, da, domnule, te-am făcut cu Moroșanul palmare și când a fost vorba pe stradă să reacționeze, nu știa cum să reacționeze. Adică despre asta este vorba. Copilul trebuie pus în situație reală. Adică, băi, aia e,
Bă, plângi, suferi, asta este, trebuie să fii mai tare. La sală îmi spunea antrenorul cu care am dat și eu. Da. Zis să vreau cu mânușile, să-mi pun mânușile, să dau la sac. Mi-am dat seama că e foarte greu și am un mare respect pentru tot ce înseamnă zona asta. După ce mi-am pus mânușile, atunci am realizat realmente cât de complicat este și mi-am zis, ai, dă 3 minute în jurul sacului. Doar atât și dă în sac. 3 minute îmi căzuseră mâinile, îmi căzuseră picioarele, deci nu mai știam, deci eram, nici nu mă mai concentram. Și el mi-a zis, și îți mai dau o veste, care e proastă, sacul nu te lovește înapoi. Ai văzut? Voilà. Cam despre asta se vorbea, că primești lovituri, bă, ce le primești, trebuie să le barezi și după aia trebuie să și reacționezi. Și tu gândește că la box loviturile vin într-o singură direcție, de la brațe. La kickbox vin și de la brațe, și de la genunchi, și de la picioare. Îți vin din trei direcții, îți vin loviturile. Hai, joacă pe asta. Da. Concentrează-te bine, să stai bine, să vezi ce trebuie să faci, cum reacționezi. Cam vezi ce înseamnă un sport. Uite, am făcut și rugby, am făcut sport de echipă și am făcut și kickboxing sport individual. Băi, sport individual m-a făcut mai puternic decât sportul de echipă. Și spun de ce. Pentru că eu când sunt în ring, sunt singur. Eu nu mă bazez pe colegul meu de hai să-ți dau o pasă, vezi că ai dat tu placajul, vezi că fac... Dar echipa nu te-a învățat să lucrezi în echipă? Ba da, tu gândește fiecare, că... Fiecare a venit cu ceva. Fiecare a venit cu ceva. De exemplu, kickboxing este un sport de echipă, pentru că echipa ta sunt colegii tăi de antrenament, de sparring. Ai echipa din spate. Dar în momentul ăla important, când ești pe ring, ești singur. Nu, de fapt, Manu, mai e un coechiper foarte important, antrenorul tău. Din colț, care ăla chiar e important. Repet, orice sport este bun. Mereu am mers pe partea, băi, fă un sport să te facă bărbat, să te facă puternic, să fii... Rugby te-a făcut. Rugby, da. Și încă o chestie foarte importantă, Ioana. Te rog. Noua generație și copiii ăștia care vin din urmă, mai ales care vor să facă fotbal, înțeleg foarte prost, foarte greșit sportul. Bă, băiatule, învață, note mari la școală și după aia faci fotbal, faci rugby, faci ce vrei tu. Pentru că prima oară tu te dezvolți mental. Pentru că tu dacă ai dezvoltarea multilaterală, începând de la orice chestie, biologie, câte puțin din fiecare... Bă, tu ai nevoie de sclipirea de inteligență când ești pe teren. Tu ai nevoie de acel ceva. Și dacă tu nu te dezvolți în școala ta generală și la liceu, nici pe ring, nici pe teren nu o să poți să dai tot. Despre asta vorbim. Fii mă dezvoltat multilateral și după aia dai drumul. Cât? Ia să vedem, în clasa a 12-a, da? Bun. Am făcut. Bun, în clasa a 12-a, băi, mă, antrenoare, domnul antrenor, poți să fii un fotbalist bun? Are șanse mari. În clasa a 12-a îl bagi la performanță. Pentru că deja el și-a format o... Da? Dar note mari la școală. Dar avem nevoie de oameni inteligenți. Vine fotbalistul copil care are 14 ani și vezi cum și figură așa, să zic, tu mai ajungi, deci ți-ai figură la 14 ani, păi tu de la 14 ani trebuie să cari geanta la ăia mai mari. Sacul de minci, adică spune-te să vorbim. Înțelegi ce vreau să spun? La fel și la kickboxing. Nu vii cu figuri la mine, că dacă vii cu figuri la mine, îți dau unul mai tare ca tine, îți dau o mamă de bătaie și nu mai figurile alea a doua zi. A doua zi, cum ești cu minte, da, maestre, sensei, respect. Despre asta vorbim. Îmi povestea ciobănașul Năstase că la sală s-a dus el și a început să dea tare la un moment dat și a zis maestru Mihai Constantin, vezi că dacă dai tot așa tare, te trimit la 8 jumate. La 8 jumate înțeleg că este tura... Da, tura băieților puternici. Este crem de la cremă. Și și-a luat super bătaie la 8 și jumătate când s-a dus la început. Apropo de școală și de bullying, toată lumea știe povestea că o fată ți-a dat o palmă la un moment dat. O fată te-a bătut. O palmă, mi-a dat o palmă. M-a prins într-un colț, așa, m-a luat, s-a depusit asupra mea și mă tugea din toate direcțiile. Acum... A fost rău. Îmi pare că acum cred că e o fată extraordinar de frumoasă, dar atunci eram micuț și știi că în clasa a 5-a băieții sunt mai micuți și fetele sunt mai mari, se dezvoltă mai repede, știi? Și erau mai dezvoltate, că noi încercam noi să fim cocoși, dar nu aveam cu ce, că încă nu intram în perioada de pubertate, noi știi, mai târziu intrăm, da. M-a prins fata respectivă, nu știu cum o cheamă, eu am pus o plecă în Gisela, în fine. M-a prins într-un colț, bă, și m-a bătucit în halul ăla acolo, ferească Dumnezeu. Prima mea bătaie, dar adevărată, nici măcar în interval pe cămin am pățit cum am bătut fata aia pe mine.
Repet, mi-era o rușine, au început să râdă toți colegii. Stai seama că ai fost glumele, ai fost gluma preferată a băieților timp de... Ferește, doamne, deci mi-era o rușine și în pauză am stat și am stat, în pauză steam așa și mi-era rușine, că nu aveam ce să-i fac, era mai mare ca mine. Dar cu ce ai supărat-o? De la ce a plecat? Tu dai seama că noi fiind copii, nu mai țin minte ce s-a întâmplat. Că noi băieți nu dăm seama că e fată, că e băiat, noi nu avem treabă. Suntem... Ai tras-o de codițe, ce vrei, ai făcut? Nu știu ce am făcut, cred că nu știu ce am făcut, nu, habar n-am. Ai mai vorbit cu ea după... De seama că eram, după aia am crescut și eu mai mare, clasa 5, 6, 7, 8, până în clasa 8 am fost colegi, îți dai seama. Te uitai la ea așa. Ei, acum nu mai mă uitam, am trecut peste momentul ăla, că acum ce, îți mai amintesc, mai țin minte că m-ai bătut acum 3 ani de zile, n-ai. Eu mereu am fost învățat de mama mea și de tatăl meu să nu, nici cu o floare nu trebuie să lovești într-o femeie. Singura dată când poate eram răi, când le făceam mozol cu zăpadă la... La fete. La fete, în pauză. Tu știi că ai prins și tu chestia asta. N-avei, frate, ce să faci. Mamă, te prindeam, îți făceam și n-avei. Înseamnă că dacă primeai mozol, înseamnă că erai frumoasă. De obicei, pe alea mai frumoase, așa, da. Pe alea mai frumoase, le făceai mozol, știi? Noi așa făceam, ca să ne băgăm în seamă la ele. Apropo de femei frumoase, soția ta este minunată. Este superbă. Cu siguranță este un om... cu totul și cu totul deosebit. Nu o cunosc pe Georgiana foarte bine, am văzut-o odată, dar nu ți-ai ochii de la ea, atât de frumoasă este. Și încercam să văd, de fapt, unde v-ați întâlnit. Și am găsit două variante, una în tren și una pe internet. Care e varianta corectă? Varianta este la mijloc, fii atent. Prima oară am văzut-o în tren. În tren, când vinerea, când trebuia să plec de la Cămin, trebuia să plec cu trenul de la Cămin, să mă duc la mama și la tata acasă. Care? Să iau, să vin cu desagele, cu mâncare și cu bani, că nu mai aveam, îți dai seama, fiecare weekend trebuia să plec acasă. Și am văzut-o în tren prima oară pe ea. Mie mi-a plăcut foarte mult de ea, îți dai seama. Mie îmi spui, este superbă. Acolo eu am zis că, băi, da, nu știu cum, nu știu care. Și la un moment dat, mi-am dus, eu cu ea am început să facem cunoștință, că trebuia să-i dau o carte, English My Love sau ceva de genul. O carte foarte... o carte de engleză foarte bună, știi, pe momentul respectiv. Și hai să stăm pe Mirc, era o platformă de aia, gen Facebook. Da. Și ea s-a pus la un calculator, eu la un calculator, hai să stăm, dar repet, n-a fost o chestie neapărat întâlnire, nu știu de cum am ajuns să stăm la Mirc. Am deci am început să vorbim atunci. Și atunci am început să mă bag în seamă la ea. Zic, da, deci o cunoșteai, deci o văzusem. Fii atent, o văzusem, am spus că îți dau cartea aia mea, cartea English My Love, după aia, dar nu m-am băgat în seamă la ea atunci, că nu aveam, mi-era rușine, nu rușeam în secundă, că dacă spunei ceva, dacă spunea Cătălin, eu așa treseream și era roșu la față, și roșcat și roșu, și gras, adică, grasul mai eram că începeam să fac rugby, da, eram ok, eram rugbyist atunci, dar tot mă roșeam, eram timid, am fost timid, toată viața mea am fost timid, și atunci... ne-am dus la internetul ăla și a început să vorbeam. Și atunci ne-am băgat în seamă. Dar m-am băgat eu în seamă la ea. Mine a avut mai mult pe decât mine, clar că eu eram așa. Și am spus, hai să stăm pe bancă și să vorbim. Și de acolo, de la internet, cum e? Era acolo și eu eram aici. Deci într-un internet cafe, voi vorbeați de pe două calculatoare? Da. Dar de ce v-ați dus la calculator? Pentru că n-aveam tupeu să-i spun nimic în față. Da. Și ai preferat să te duci la un calculator în spate? Da, să-i spun, vezi că nu știu cum. Dar cred că și în momentul de față, dacă să ne gândim bine Ioana, da, pe platforma asta de socializare, cred că așa se întâmplă. Mai mult ai tupeu să stai în spatele telefonului. Cu siguranță în spatele tastaturii. Decât să-i spui în față. Cu siguranță. Păi dacă... Eu eram în fața unei femei frumoase și eu nu eram băiat frumos, n-am fost niciodată un bărbat frumos. Și am spunea ceva, păi eu mă topeam acolo, îți dai seama. Și m-am băgat în seamă și a fost foarte ok. Și pe am stat pe o bancă și într-un poduroș, dacă nu mă înșel, și acolo am început să discutăm și să vorbim. De acolo am început să am mai mult tupeu. Și uite așa, eu aveam... Ce ai cucerit-o? Am cucerit-o, ea avea 16 ani, eu cred că aveam 17 ani, dacă nu mă înșel. Nu mai țin minte exact. Deci voi sunteți chiar love story din liceu. Cei care aceia. Eram în clasa 11 și era în clasa 10, adică cam ceva de gen. Și am virgin amândoi. Și eu am fost virgin și a fost virgin. Dar erați la licee diferite. La licee era la Ilie Caragiale. Luca Caragiale, care și era un liceu bun, un copou acolo.
Eram și noi pe acolo și era, mereu a fost, ea ca... Este medic stomatolog. Ea ca inteligență și așa e mult mai bună, cam e și la matematică și la... Mereu a fost mai bună. Ca femeie inteligentă, n-ai treabă. Adică... Bun, dar tu ai terminat dreptul, te-ai dus în zona de uman cumva. Eu am terminat, deci eu m-am vrut să fac facultatea de istorie, nu m-a lăsat mama. Am vrut să dau la Academia de Poliție, la Alexandru Ioan Cuza, la București. Am picat testul fizic pentru că aveam fractură de maleolă, eu eram rugbist și atunci, chiar atunci, în iarna aia, fusese un cantonament și mi-a căzut grămadă, 800 de kg a căzut peste piciorul meu și mi l-a aburit. Și ca să nu pierd un an de zile, m-am înscris la drept, ca să fiu tot polițist, bă, dar mi-n dreptul și după aia m-am dus tot la Academia de Poliție. Dar de ce polițist? Asta ai vrut să fii? Da, mi-am dorit să fiu polițist pentru că crescusem într-o comunitate de romi la Grajduri și mereu romii îi băteau pe români. Băi, țiganii îi băteau pe români, ca să fiu mai așa. Și eu eram ăla mereu la care eram apărătorul, eram cruciat, aveam... Și când era vorba să ne ciocnim, ei veneau câte 10 românași și mie îl luau la fugă, erau frică, îți dai seama. Și își luau bătaie Cătălin. Băiatul învățătoare. Și eu în mintea mea las că ajung eu mare și vă apuc toți la închisoare. Vezi și vă băt eu. Pe ce ire? Și mi-a rămas chestia de atunci, să fiu polițist. Bine, nu mai avut ura aia sau ce, dar eram copil. Și mereu mi-am dorit să fiu cu dreptatea, să fiu ăla apărătorul dreptății. Ce film ai avut? Ce model că ai avut? Trebuia să ai văzut un film unde era un personaj de genul acesta. Uite, eu am învățat italiană pentru că în vremea aceea mă uitam la Caracatița. Mie Caracatița a fost foarte, foarte maker filmul ăla, nu te spăra pe mine. Clar că vedeam Totorina sau nu știu cum e, Totorino. Era cel exact. Rău. Era cel rău și ăla. Și comisarul Catani. Catani, da. Mai era și Cogeac, dacă mai era la Chelboz, dacă mai ții minte, și filmul ăla da. Cu polițiști. Mai erau niște, uite, vezi, vorbim ca bătrâni acum. Exact, dar, bătrâni, ce să facem, un podcast, cine vrea să uită, să uită, dacă nu... Ce-i de vârsta noastră? Da. Aștia mici dau pe Google. Da. Și am zis că, uite, termin dreptul și după aia tot ajung polițist. După aia am început să fac dreptul, mi-am început să-mi placă foarte mult. Și în anul 2 de facultate, scumpa mea Ioana, m-am dus la kickboxing să fac de plăcere, că mă uitam pe Pro TV la Local Combat. Îmi plăcea foarte mult, K1 era pe Eurosport atunci și hai să fac și eu sportul ăsta, ca pentru mine să mă și slăbesc, că pusesem puțin, mă lăsasem de rugby atunci și mă concentram pe facultate foarte mult. Și m-am apucat într-o întâmplare, m-am dus la maestru Mihai Constantin să fac antrenamente acolo. După 6 luni m-am luat maestru, hai că avem o gală. Unde? La Constanța. Dar de ce? De profesioniști? Da. N-am avut în viața mea, n-am avut să mă meci. M-am dus acolo, i-am bătut pe aia doi. Dar așa, repet, nu știam să stau nici măcar în gardă, dau directă cu roșie. Eu am progresat ca și sportiv odată cu galele profesioniste. Repet, n-am avut o carieră de amator. Am fost talentat, am avut viteză, explozie, rezistență și rugby m-a ajutat foarte mult ca și sport. Și de acolo m-am văzut inimia, bă, cine e nebunul ăsta? Radu Petreanu avea o influență foarte mare atunci în Pro TV. Era cu vacanța mare. Era un lider de audiență atunci. Și atunci el mi-a pus proiect la moarte din Carpați. Tot el și lui, apropo de Bogdan Astase. Da, Ciobănașul. Da. Ciobănașul. Tot el a avut o influență foarte importantă în cariera mea, la fel și cred că și promotorul Edor Remi a avut o contribuție la succesul meu ca și sportiv. Și uite așa, Ioana, dintr-o întâmplare, fără să mă gândesc vreodată că o să am luptător K1, niciodată, n-am viam, eu tot cu așa, m-am trezit că mă cheamă Mona Segal, o emisiune. Unde? La Neamarin. M-am dus la Neamarin. Prima mea emisiune de 5-6 zile. Era la momentul acela pe Pro TV. Era pe Pro TV Neamarin atunci. Da? Așa este. Era pe Pro TV Neamarin atunci. Și de acolo m-a văzut Mona, i-a plăcut de mine, hai la dansez pentru tine. Am zis, bă, dar nu merg la dansez pentru tine, bă, Mona, că eu sunt luptător, lumea mă vede Moroșanu, moarte din Carpați. Hai mă, stai și tu acolo 2-3 săptămâni și după aia pleci, că nu cred că, da, ai dreptate, uite că îți dăm ața bani. Bă, m-am gândit, bă, mă, dacă stau 2-3 săptămâni e bine, că după aia meciul ăla am peste 3 luni, am timp de pregătire, știi? Și uite cum a... Și uite cum s-a întâmplat să câștig dansez pentru tine, ca după 2 săptămâni să pierd meciul. Pentru că nu puteai să faci antrenamente, să le fac pe amândouă. Pentru că era programul și la dansez pentru tine era cumplit, adică aveați antrenamente peste deci, antrenamente. Deci la ora 10 dimineața până la ora 2 noapte, eram terminați. Concluzia și care a fost Ioana în toată povestea asta, că în viață nu le poți avea pe toate. Nu poți să fii și campion la dansez pentru tine și să fii campion shining. Ai de ales în viață.
trebuie să fii bun într-un singur lucru, într-un singur domeniu. Bă, sunt bun acolo. Nu le poți avea, nu-ți dă Dumnezeu de toate. Pe o parte Dumnezeu îți dă, pe de o parte ți-a. Acum, apropo de, de lupte și aș vrea să te întreb despre dieta aia pe care ai ținut-o la un moment dat, cu mai puțină carne. Cea mai mare prostie pe care am putut să o fac. Am avut o dietă, o șava. Să spunem, era o gală în era Serbia. O gală, era în Serbia, era în Zagreb, era finala K1, să înțelegem. Nu era o gală, nu te spui la pe mine. Eram în Final 16, mă calificasem. Gen fostul spațiu iugoslav în Croația, deci, la Zagreb. Final 16 în Tokyo, în Japonia, l-am bătut pe Paul Sawinski, l-am învins pe Paul Sawinski, eu așa spun că ai vorba mea, că îi bat. M-am calificat direct în Final 8, primul luptător din lume. Da. Piramida trebuia să fie în New York, că acolo scria pasportul New York. Dacă am eu medale, o am la Romexpo, știu, unde am eu sala. Și ia pasportul New York, acolo trebuia să fie gala. La un moment dat, Mirko Crocop, care și era acolo, era croat, era senator și fusese cu un buget cu 1 milion de euro să facă gala acolo și am făcut gala acolo. Ce am făcut? Eu am zis, bă, dacă fac eu dietă, eu trebuie să rezist condiție fizică. Piramida am nevoie de vreo 4 meci, eu trebuie să duc. Și am făcut o dietă, o șava. O șava se cheamă o mâncare care se bazează pe ying și yang. Ying și yang. Ying e mâncarea masculină, gen, cum să spun eu, sunt în lumea asta, masculin, de exemplu, carne ying, mâncare ying, care ying. Ai, de exemplu, carnea de curcan este ying, da? Yang e carnea de vită, carnea de porc, tot ce înseamnă acidulat e yang. Ying, care partea masculină e mai sănătoasă, chipule, o văzul, toate chestiile astea sănătoase era yang. Oricum nu ți-a făcut bine de mi-a făcut, absolut deloc. Repet, singura carne care am ca somon, am băgat somon, că și ăla este ying, și mi-a luat toată răutatea, că eram așa de, mă încurățase așa de bine, cum să spun eu ție, din punct de vedere spiritual, eram wow, crede-mă ce spun, îți recomand să ți reți. Dar când ești pregătit, eu eram... Deci eu ce trebuie să mănânc? Dacă e yang, trebuie să mănânc porc și vită? N-are importanță. Ah. Nu. Tu trebuie să-ți rețeta și trebuie să-ți echilibrezi tu în organism. Toată chestia yang-ul și yang-ul trebuie să fie la echilibru normal. Înțelegi? Îți dau o carte. Dar ca sportiv nu te-a ajutat. Ca sportiv niciodată. Parcă puteam. Și n-aveam răutate, frate. Mai eram rău. Că aveam suflu, condiție fizică, eram bombă. Nu mai aveam răutate. Că mâncam carne. Păi ferească Dumnezeu, Ioana. De aia spun, testosteronul, da, e făcut din carne vine, să înțelegem, da? Din ce vine cu testosteronul, ca să știi așa, din colesterol. Când cineva spune că ai colesterolul și ai așa și așa, de-aia din colesterol vine testosteronul, se produce. Iar eu nu aveam așa ceva, nu mai aveam răutate, nu eram ăla masculul alfa. Eram... Drăguț, simpaticuț. Ok, vedeam, aveam condiție fizică, nu eram, nu aveam răutate. Deci a fost o gală de un milion de dolari. Un milion de dolari era. Da, un milion de și dolari. Și cealaltă fază, cea mai mare prostie, și asta le recomand tuturor sportivilor să nu se gândească la bani. Eu m-am gândit și la bani. Atunci, mamă, un milion de euro, wow! Băi, gândește la să fii campion. Banii vin de la sine. Bă, eram cu gândul la banii aia. Și rețeta și dieta asta și am căzut și cu Pavel Zuraviev, ăla care era foarte bun. E un munte de om. Era foarte bun, era campion cel mai bun ucrainean ever. M-a răzbunat Beni peste 2 ani zile la bătut Beni pe Pavel Zuraviev, dar cred că a fost cel mai bun meci al lui Beni vreodată. Ăla era bombă, era tare, era bombă rău ăla. Și uite că s-a întâmplat, am învățat în viața asta că câteodată când mai văd pe cineva, când văd sportivi, domnule, să țină o dietă. Băi, ești sportiv, bagă în tine cât ai de băgat, pentru că sportul de performanță nu înseamnă sănătate, dar nu înseamnă așa ceva. Tu crezi că dacă faci sport de performanță, ești mai sănătos? Nu există. Te sacrifici. Da, este uzură la sportul. E uzură sportul imensă. De performanță este într-o altă categorie decât sportul de pentru sănătate. Exact. Sunt două chestiuni completamente diferite. Sportivii rămân cu articulații, cu tot felul de alte chestii. E uzură, multă uzură. Uite, uzură, da? Ernie cervicală, 2 ernie la spate, meniscul bulit, ligament încrucișat anterior rupt. Despre ce vorbim? Nu există așa ceva, când spui că e greu sport de performanță. Și alergatul, și cei care alergă fac jogging, dacă fac numai pe suprafață dură, pot să aibă ulterior niște probleme. Bravo. Dacă fac în cantități foarte mari, de-aia trebuie să mergi să alergi. Care fac jogging, le recomand să facă alergare
pe pământ. Pe pământ. Da? Nu pe ciment. Pentru că, ok, dacă ai 70 de kg, le mai poți lega pe pământ, nu e o problemă. Sau dacă ești mai tânăr. Păi dacă ești bătrân și mai ai și 80-90 de kg, da, păi automat se tasează pe genunchi. Exact, în articulație. Și nu duci. Georgiana a făcut facultatea la Iași și înțeleg că tu n-ai venit. Tu trebuia să ai fost contactat de cineva din apropierea lui Gigi Becali să fii bodyguard. Da. Băi, aia a fost o poveste, chiar am pus-o și pe TikTok și am pus-o și pe canalele social media. Poveste de a alege în viață. Știi? Și câteodată oamenii pe care ai în jurul tău sunt cei care te ajută să iei niște decizii corecte în viață. De exemplu, soția mea a fost un din motivele, bine, atunci era iubita mea, era prietenă, că nu eram soție. Da, bun, erați împreună. A fost un din motivele care m-au făcut să rămân la Iași. După aia, antenorul meu și el a fost unul din motivele să rămân la Iași. Dacă cineva te sună și spune, bună ziua, domnul Cătălin, eu sunt Iustinian, sau Iustin, nu știu cum m-a chemat pe consilierul lui Gigi Becali. Uite, mă, vreți să fiți la clubul Steaua, uite, îți dăm casă, îți dăm mașină, îți dăm de toate. Vreau să fii bodyguardul lui Gigi Becali. Hai, vii, dă-mi un răspuns. Ai timp o zi sau două, nu mai știu exact. Și am stat și am zis, seama, când vii cu ofer de azi, mă gândeam, mamă, casă, mașină, nici nu aveam permis atunci. Eu permisul l-am luat în 2007, deci nu aveam permis de conducere măcar. Și atunci am stat și m-am gândit foarte mult. Georgian a spus că eu nu plec. N-a zis, mă, eu nu plec. Era la București. Facultate. La facultate, unde exact. Să plece ea? Ea numai Iașul știa, adică să-mi repet, am fost o dată când eram mai mici, am fost în gura humorului cel mai departe. Adică, da, să spui, să te duc acum la București, îți dai seama, pentru noi era un șoc. Bă. Și uite că am ales să nu merg pe drumul ăsta, am ales să... Bine, acum pot să spun că am ales să fiu moroșanu și să fiu bun prin munca mea, nu prin statutul altcuiva. Și ăsta este un lucru important. Nu ai mai fi fost, Cătălin, pentru că tu ai fi fost moroșanul bodyguardului Gigi Becali. Sau aș fi fost o altă persoană care s-a haladit de București și a dat de șmecherie și poate nu mai eram ceea ce sunt în momentul de față. Habar n-am, nu știu ce puteam să fiu. Da, nu vom ști niciodată. Niciodată. Dar exista și această posibilitate. Întotdeauna. Pentru că era acolo, pentru că Mihai Constantin, pentru că Georgiana era la Iași, pentru că Mihai Constantin la Iași a ales... Și pentru că eram tânăr și pentru că aveam 20 ceva de ani. Acum dacă mai luași, mai ducem București la vârsta asta, nu cred că vreodată cineva poate să mă influențeze într-un fel sau să... Știi? Atunci când spune ceva, credeam orice zboară pe dacă spune că musca, nu știu cum, da, e așa că e la București. E la București, musca în București are altă culoare, are 6 aripi, libelulă, nu știu ce. E libelulă, da. Habar n-am. Ai înțeles? Da. Cum a fost la facultate? Bă, la facultate a fost foarte frumos. Problema este că la facultate... am început să lipsesc de la facultate pentru că aveam meciuri și aveam antrenamente, iar profesorul de la drept nu îi mai era, ei nu interesau că ești moroșan, să înțelegem. Păi vine ăla care este judecător sau este conferențiar sau ce el acolo, profesor, doctor, care au cărți scoase, pe ăia de la Iași crezi că interesează că tu ești sportiv de performanță? Domnul moroșan, nu, la un moment dat era unul care făcea mișto de mine. Așa, domnul moarte din Carpați. Vă rog frumos. Ți-a spus să... Aveam unul care făcea mișto creală de mine, nu știu, aveam și eu niște ochelări, așa, era la drept roman. Bă, și așa de nasol e dreptul roman. Dreptul roman e ca un drept civil. Că dreptul civil pe care l-avem acum vine din drept roman. Cu pater, familia și așa mai departe, contracte, că și ei aveau. Erau foarte elaborat sistemul ăla juridic pe timpul romanilor, era foarte elaborat. Și facea, se mai folosește și latina multă. Da, și acum se mai folosește și latina. Deci, crede-mă, e foarte, foarte interesant dreptul roman. Și dai seama, trebuia să mă și cuvinte în latină. Eram și domnul moarte din Carpați. Eu nu știam că unde naiba să mai înveț. Și a fost foarte... Cred că am repetat anul, cred că am repetat dreptul de vot, cred că 3 ani de zile am repetat dreptul, să-l termin. Greu l-am terminat, dar l-am terminat. L-ai terminat. Sunt jurist ca profesie,
N-am nicio treabă. Pot, dacă vreau să ajung să dau examen la magistratură, pot să dau oricând, pot să fiu și avocat, acum pot să fiu și jurist, adică eu acum chiar pot să sunt jurist. Dacă vreau să-ți dau... Consiliere juridică. Da, dacă vrei dacă dau vreau un contract, fac un contract, da. Ți-l trimit? Eu contractele le fac singur, cam de fiecare, n-am nicio problemă. Doar la anumite contracte care sunt foarte importante pe anumite zone pe care nu le pot gestiona și le pot controla, atunci mai apelez la un avocat. Dar în rest, n-am nicio treabă. Adică știu în secunda unu orice contract să-l citesc și să-mi dau seama despre ce este vorba. Chiar și la sportiv, contractul e făcut de mine. Adică orice articol pe care îl bag eu acolo, eu îl scriu frumos, pac, nu am nicio problemă. Semnez. Spune că ai fi vrut să fii istoric, să faci istorie. Am vrut să fiu arheolog. Oh, și mai frumos. Mi-am dorit foarte mult să fiu arheolog, mi-a plăcut istoria de când eram mic, am avut un profesor de istorie, Sorin Sitea, cred că și acum mai este, care mi-a insuflat această pasiune pentru istorie și mi-am dorit să fac istorie și mama mea fiind învățătoare și a spus: băi, ești nebun? Păi eu mor de foame cu salariul ăsta, tu vrei să ajungi ca mine, să fii muritor de foame? Bagă-ți mințile în cap, copile! În cap. Nu te duci tu la istorie când nu vrei. Nu te dă la drept, nu știu, avocat, polițist, ce vrei să fii tu, nu te prind să nu ai ce căuta acolo. Și îți dai seama, am stăt-o pe mamă, mă, și ții minte că eram în clasa 12, Ioana. Și atunci mama, pentru a doua oară am ascultat-o pe mama, dar atunci a fost prima oară când am ascultat-o cu adevărat. A spus: Cătăline, eu m-am sacrificat toată viața mea pentru tine și pentru fratele tău. Eu n-am avut vacanțe, n-am avut haine, nu m-am dus la nunți, doar ca să vă cresc pe voi. Te rog frumos, odată, dacă mă iubești și mă respecti, bă, da, a vorbit ca un om matur și mi-a plăcut chestia asta, că înainte mama vorbea într-un stil comunist cu mine, era, știi, stilul ăla comunist, așa era pe vremuri. A vorbit așa Dar privit ca pe un adult. Ca pe un adult. Și atunci am realizat cât sacrificiu a făcut femeia asta pentru mine și pentru fratele meu și am ascultat-o. Părinții tăi au avut vacanțe? Niciodată n-au avut. Abia acum au avut. N-au avut în viață, nici mama, nici tată n-au avut. Unde ai dus? Vacanțele lor erau la țară, la bunici. Unde ai dus în vacanță prima dată? Mama a dus-o prima oară în vacanță, am dus-o în Istanbul, în Turcia. Tatăl meu nu-i place să meargă în vacanțe. După aia, anul ăsta am fost cu ea tot în Turcia, în Antalya și poate la anul, când mama deja are bani, că am zis că, bă, eu n-am nevoie să-mi plătești, că eu am bani. Da, mama, am înțeles. Vreau să iau cu mine în Vietnam, că am fost la Asia Express în Vietnam și mi-a plăcut foarte mult. Foarte mult mi-a plăcut și vreau să mă repet experiența asta și să o iau și pe mama. Tata meu nu vrea să meargă. El e stilul lui de stat acasă, el e bucovinean din ăla. Eu trebuie să stau acasă, am grijă de animale, noi avem alte probleme, nu... Dacă nu stau, nu mănânc rață, deci, și găinile alea, gata, e sfârșitul lumii. Pasionat de istorie, Cătălin Moroșanu, cum s-a simțit prima dată la Roma? Maxim a simțit. Mi-a plăcut, cred că am avut un city break la Roma. Cred că ce m-a impresionat cel mai mult a fost Vaticanul. Pentru că acolo în Vatican... Vaticanul, Vatican. Nu Bazilica San Pietro. Nu Bazilica, repet, Muzeul din Vatican. Muzeul Vatican. Capela Sixtină. Ok, și Capela Sixtină, care a fost excepțională. Avea o energie acolo, zicei că... Da, chiar acolo aveai energie. Senzația că l-ai văzut pe Dumnezeu. Da, avea o senzație excepțională. Era un punct energetic excepțional acolo. Bă, da, m-au impresionat statuile alea grecești, care erau un stil renascentist. Și erau multe, bă, erau un colidor plin de statui. Bine, o parte ciupărțite la penis, pentru că lor li se părea că era ceva indecent, dar de fapt acolo era artă, dacă să te gândești bine. Dar ce am văzut acolo la Roma, muzeul m-a impresionat excepțional. Adică și Bazilica, e înaltă câți metri, adică imensă. E imensă, da. Te uiți așa, te uiți, mamă, nu trece și macaraua și orice trece pe acolo. Mi-a plăcut foarte mult... Coloseum a fost ok, să zic. Mi-a plăcut. Cum si, cum sa. La columna lui Traian. Coloseum mi se pare un cimitir. Un cimitir. Da, un cimitir. Este un cimitir. Acolo omorau oameni, punându-i să se lupte cu animalele. E mult sânge acolo.
Mie mulți, numai... nici da, pe mine da, numai. Da. Deci am senzația asta. Ceea ce m-a dezamăgit și că era culmea lui Traian și nu era Traian, ei, și era Petru. Era pus acolo, nu era cu Traian, era Petru. Și că l-au schimbat acolo, e altcineva, nu-i Traian acolo. Nu mai e? Nu mai e Traian. Aha, străbunicul nu mai e acolo? Și a zis că nu e, că e Petru. Eu am ajuns acolo și am strigat, străbunicul, da, am venit. Da, și eu am uitat. Deci eu am crezut prima oară că, băi, e Traian. Nu-i Traian, frate, e Petru acolo. Pe acolo. E, de ce? Dar e o istorie frumoasă și e încărcată. Bă, Roma e încărcată cu istorie. Este un muzeu, da? E un muzeu în aer liber. Tot, băi, orașul, tot orașul este un muzeu. Un imperiu care a durat 1000 de ani. Tu ai observat că toți marii conducători, inclusiv Hitler, sau mai sunt mulți care își doresc să aibă imperiul de 1000 de ani. Și au mai spus, ce mai spus că vrea să mai țină imperiul 1000 de ani? Carol I sau Carol Gvintu, nu mai știu care. Imperiul de 1000 de ani. Roma mereu a fost, cum să spun eu, cetate eternă și mereu era un exemplu pentru toți marii conducători. Roma și Alexandru cel Mare, da? Gândește că la momentul Alexandru cel Mare mergeai cum ești la moștele Sfântei Parascheva, adică se duceau toți marii regi, se duceau acolo în Alexandria unde era mormântul Alexandru cel Mare și îl vizitau. O parte din ei luau și o parte din oase și din... Crede-mă, adică era... Da, pe sistemul... Da, pe sistemul moaștelor. Da. Exact. Și gândește că Cezar, da? Iulius Cezar, nu? S-a dus, era fan Alexandru cel Mare. Ia, gândește că sunt mari conducători și toți ăștia mari mereu s-au luat după alții și au avut niște exemple pe care au urmat. Cred că așa și în sport, dacă se știe. Peste tot este. Exact. Și spun, copiii care se apucă de sport, se apucă pentru că au modele. Dacă n-au modele, nu se apucă de sportul respectiv. Îmi pare rău, când moare un sport, când se dispare, că pur și simplu, dacă nu ai modele, e foarte greu să-l resuscitezi. Exact. Am tenis pentru că Halep, înot pentru că David Popovici, sporturi de contact pentru că voi, și așa mai departe. Dacă nu există modele, nu există practicanți. Adică sunt foarte puțini practicanții. Ana Maria Brânză, fetele de la scrimă, când nu vor mai fi rezultat, nu o să mai fi nici copii la scrimă. Bravo, așa este. Asta este. Uite, tu vezi ce misiune am ca promotor eu? Eu ca promotor... Tu creezi generații de sportivi. Trebuie să creezi generații de sportivi, să găsesc noi modele. Uite, acum modelul cel mai nou în momentul de față este Ștefan Lătescu. Crescut de Dynamite Fighting Show, s-a dus în K1, s-a dus și în Gloria, bătut pe toți. Ăsta e un model. Tu gândești că e un model pe care îl cresc acum. Bine, l-am crescut, că acum deja e de sens stătător. E cam, da. Acum dacă mi-ai spus să mă vin să bată în Dynamite, mi-ai spus, du-te mă de aici, hai, lasă-mă, că altă dată. Dar apropo, Ionuț Iancu, cel care a câștigat... Ionuț Iancu, la ora actuală, a făcut o surpriză. Este foarte bun. Este foarte bun, știe să vorbească, are carismă, e tânculețul, știi? Și am spus, la un moment dat, când s-a bătut cu Lutaniuc în primul sfert de finală, a slăbit foarte mult. Și am spus antrenorului lui Ionuț Pucă, am spus, băi, pune-l pe Iancu să pună greutate pe el, că dacă nu mai are ciocanul, nu mai dă cheu. Și o problemă foarte mare. Și uite că a pus pe el și uite, l-am vins pe Sebastian Cosmâncă, l-am vins pe Florin Ivănoaie, adică omul ăla actual e trei centuri Dynamite, este campionul nostru. Ați încheiat un parteneriat cu K1? Am încheiat un parteneriat mai multe... O discuție. E o discuție în mod principal, pentru că și japonezii, de exemplu, mie îmi place de Rambo, da? Păi a zis, dom'le, eu vreau pe ăsta. Și zic, ok, da, ăsta e campionul, știi? Depinde, trebuie să aibă și trecere pe la ei pe acolo, că e greu să-i convingi, dar până acum cam toți pe care am trimis, adică am vrut să trimit Călin Petrișor, nu a vrut să se lupte, că la categoria 70 e o concurență foarte mare acolo. L-am trimis pe Vale Bordeanu și la anul îl avem pe Iancu și pe Rambo să-i trimitem. La grea, cred că piramida va fi ca prin luna septembrie și prin luna asta, prin martie, va fi la categoria 70. Acum ne gândim să un sportiv pe care să-l propunem pentru K1. Dar gândește, am ajuns să fiu promotorul care se duce din România, cum era și Irimia. Apropo de Irimia, un om care, dacă se năștea în America, cred că îl depășea pe Don King. Pe Don King, crede-mă. Ce a făcut el, mie mi-e foarte greu să-i țin pasul. Adică, știu ce, e foarte greu să fii promotor, nu e chiar așa de ușor, dar ceea ce a făcut el, bravo lui, jos pălăria. Care este țara ta preferată? Exceptând România. Țara mea preferată este Coreea de Sud. Deci vrei să mergi în Vietnam? Acum zici Coreea așa, de deci, Sud? Deci fii atent. Coreea de Sud mi-a plăcut cel mai mult. Ca vibe,
ca oameni, ca tot, tot ce înseamnă și privilegi, foarte faină. După aia, bine, Vietnamul. Trebuie să vezi Vietnamul, degeaba spun ție că... E frumos Vietnamul, da, trebuie să-l vezi. E bombă, ai istorie, ai tot ce vrei. Da? Thailanda, cred că ai fost în Thailanda. Thailanda e comercială. Da. Am fost și în Laos. Și în Laos acolo vezi că sunt foarte multe temple budiste, foarte faine. Eu sunt fan Asia, în special. Da, deci mi-aș dori foarte prins. Mult. Mi-aș dori foarte Asia. Mult. Da, de ce? Pentru că culturi vechi, o altă mentalitate, o altă deschidere. Tu gândești că eu am dormit cu ei în casă, ca să înțelegem. Adică vin eu la tine și îți bat la ușă, bună Ioana, sunt Cătălin, mă primesc să dorm la tine, spui, du-te mă de aici, maș, dă-i seama, dorm la mine. Vine un străin. Ei, ne primă la ei în casă. Da, știu, dar și românii, eu am primit, spre exemplu, ucraini, din Ucraina oameni când au venit. Deci și noi facem. Da, da, și noi facem. Da, dar na, eu spun cum m-am simțit acolo, că m-a plăcut maxim. Care a fost cel mai romantic gest pe care l-ai făcut pentru Georgiana? Habar n-am. Nu știu. Nu știu ce rom, ce... În atâția ani de zile, în 20 ceva de ani. Poate primul inel, prima floare, prima... Nu, nu, a fost un gest romantic. Cred că a fost un gest, cred că ea a fost impresionată că pentru prima dată. Când ea trebuia să plece, nu știu când trebuia să plece, cu Maxi Taxi. Și n-am pupat-o, ceva de genul. Tot nu m-a pupat ea, să nu mai țin minte exact. Și a zis, băi, nu m-ai pupat și am plecat și eu am plecat singură. Și eu la mașina, m-am dus după în spate la Maxi Taxi, l-am ajuns din urmă, am pus pe avarii, am oprit Maxi Taxi, s-a deschis ușa, am pupat-o pe Georgiana și am plecat. Oh, ce frumos! Da, ăla cred că a fost cea mai romantic gest. Foarte frumos! Da. Dar în decursul timpului s-au dat și femei la tine? Da, clar. De ce sunt? Mereu. Ești persoană publică, cred că orice persoană publică are de-a face cu fani și fane. Și cum ai gestionat situația? Te gestionezi cum poți. Așa, mai moldovenește. Mai... Da, n-ai, asta e viața, n-ai cum. N-ai fani sau... Absolut, fără îndoială. Da. Odată ce ești în mediul public, ai astfel de situație. Oamenii te văd, mamă, uite, l-am văzut pe ăsta și sunt impresionați. Wow, uite, nu știu cum să reacționeze câteodată, știi? Și eu mă trezesc, de exemplu, nu știu, m-am dus, am pus... Acum, când am venit. M-am pus motorină, știi? Și pun motorină de la nu văd de la fac reclamă. No, acum am pus de asta mai scumpă, că mi-era frică să nu cumva să-mi strice motorul. Și vine unul și spune, aaa, pui de asta scumpă, aaa, ai bani. Și mă uitam așa, mă uitam, și zic, băi, de seama, el săracul nu știa cum să vorbească, ce să-mi spună mie, că poate... Ca să se bage cumva în seama, poate. Să bage în seama, într-un fel, știi? Ca să te salute. Și nu, eu în gând, mi-am pus motorină, că nu strâng motorul, că mi-am pus de asta mai scumpă. Motorul. Pentru că, na, era de o altă firmă care n-aveam încredere în ea, firmă de... Nu contează. Așa, nu contează când vreau să dau nume. Și mi-era frică și am băgat de aia mai scumpă, că nu strâng motorul. What the fuck, adică, ce aveți? Sau sunt oameni care zic, bă, ce faci? Sau sunt femei care vin la mine, că... Vezi seama că te trezești. N-ai cum, trebuie să înțelegi oamenii pentru că au impresia că te cunosc. Da. Te auzit în fiecare zi și așa mai departe. Bă, nu ce ți faci? S-a întâmplat să te duci să vezi tu un om cunoscut pe care să-l știi în altă parte și să treci pe lângă el să-l saluți? Eu am pățit-o cu Victor Ebenciug în mall. Așa. A trecut pe lângă maestru și am zis bună ziua, el mi-a răspuns, am trecut mai departe și am zis Dumnezeule, Doamne, cât sunt de... Uite tu, tap pe picioare, care s-a ieșit și în oraș. Dar se întâmplă și ca alți oameni să treacă pe lângă mine și să mă salute. Să-mi zică bună ziua, le răspund frumos să mă bună ziua. Tu știi, ești familiar. Eu, de exemplu, când merg în locuri publice, eu fug. Adică, nu că am aroganță, Doamne ferește. Dar, dacă, de exemplu, dacă arunc o privire și mă uit așa și așa, vin pe mine. Și dacă vine unul și facă pot, mai vin și alții să facă pot. Și n-am timp, putea să fug. N-am. Am un moment, de exemplu, când am un eveniment. De exemplu, am un eveniment la AFI, Cotroceni, sau nu știu, la Băneasa. Bă, știu că ora am eveniment. Păi trebuie să stau acolo să fac poze ore. N-am o problemă. Bă, dacă vreau să stau în intimitatea mea și am treabă și vreau să mă... Bă, vreau să plec. Repet, știu, e prețul pe care îl plătim. Da, așa este. N-ai ce să faci. Și câteodată îmi pun și scutul ăsta.
Pentru că ți intră în viața ta, după aia se alintă cu tine și nici așa nu e ok, adică îți pui un scut acolo. Da, da. Ai bunul la simț, bună, salutare, dacă vezi că omul e drăguț și educat, da, vorbești cu el în continuare, dar dacă nu pui scutul ăla la un moment dat, se urcă în cap. Ultimele 3 minute, întrebări trăznite. Ce ar mânca Cătălin Moroșanu dacă n-ar mai putea de foame? Reptile sau lebede? Reptile. Dacă n-ar fi fost, n-ar fi terminat dreptul sau n-ar fi făcut kickboxing, ce ar fi fost Cătălin Moroșanu? Neurochirurg sau excavatorist? Cred că cum ai zis? Excavatorist. Adică pe excavator, da? Cred că da. Cred că da. Neurochirurg nu cred că nu am inteligența asta să fiu așa de... De ce ți-e frică cel mai tare? Unora le e frică de ACE, de doctori, de stomatolog, dar nu e cazul. De... E o frică din aia profundă a ta sau frica aia? Frică fizică. Fizică? Mi-e frică de înălțime. Nu ai sărit cu parașuta? Nu. Și n-am sărit niciodată. Mi-e frică de înălțime. Dacă este o frică de aia profundă pe care o avem toți, e frica să te uite lumea. E frică de uitare, să nu fii uitat. Și ai o problemă foarte mare. Și frică mă altă, fii somatologul, îți dai seama, soția mea e medic somatolog. Deci de ți-e frică? Și eu sunt panicat, panicat. Când te duci la... Uite, așa stau. La somatolog. Așa stau și încurc lacrimile și pe aici, și pe aici, așa stau. Am dat un ochelar și pune și un de aia. Ca să stau, Doamne, ferește, Doamne, Dumnezeule. Care este cea mai frumoasă amintire din copilărie? Mamă, m-am omorât acum. Habar n-am. Nu știu dacă am... De Crăciun un colindat, când ai strâns foarte mulți bani și ți-ai luat prima ta, nu știu ce, geacă sau prima ta n-am pereche. N-am așa ceva, eu n-am avut bicicletă, avea la 15 ani, când a luat-o tata curate și mă am bucuros că n-am bicicletă cu... Nu mergeai la colindat și strângeai bani? Strângeam bani, dar și ce făceai cu bănuții? Mi cheltuiam, că eram la Iași și când mergeam la colindat, la Iași, că clasa 5 cheltuiam banii, că aveam, luam altceva, luam gumă, șoc, luam Adidas, că aveam când ceva Adidas Nike și am zis, mama, ai Nike, ești nebun la cap, eu nu-mi iau și eu, wow, avem CH, avem, hai că iau de acolo. E cam așa eram, nu aveam eu din alea... Ce ai făcut din primii bani câștigați? Prima mea câștigat, mi-a luat BMW, seria 5, am dat 7.000 de euro. Eu mă gândeam la primul tău salariu, poate era mai, o sumă mai mică, nu știu. A, primul meu salariu? Primul meu salariu, am scos-o pe soția mea la o pizza, ții minte că am scos-o la o pizza, primul meu salariu, am scos-o la o pizza și era o pizza de aia mare și n-aș mai mare și cu ala gros, că noi în Moldovenie trebuie să mâncăm. Că dacă era, cum e acum, cu a luat subțire, blat subțire, mamă, Finescu, știi? Are batul gros, da, mamă, hai că luăm o pizza să ne săturăm. Așa eram noi, ce vrei să facem, ne place punea. Ai făcut foamea în facultate? Când eram la Cămin am făcut foamea, la facultate n-am făcut, a fost ok, era bine, că aveam. Deja aveam. Da, lucram și ca agent de pază, am lucrat, nu mai știu, și ca bodyguard personal și aveam bani, că mă descurcam, mă dădea mama, fratele meu făcea combinații cu haine, cu blugi, mă dădea și lea. Țin minte că trebuia să ies cu Georgiana la un moment dat în oraș și mi-a zis, frățioare, dă și mie niște bani, că nu mi-am. Zic cât ai nevoie, hai, prin frățioare, așa, ca așa, să dea, mă, ia acolo, hai, du-te cu Georgiana și scoate la un suc. Ăla micu, care e cu 2 ani jumate. Exact, care e mai mic decât tine. Da, mă, da, el era, îmi dădea bani, era sponsorul meu. Te împrumutai de la el. Nu împrumuta, când dădea bani, ce să mă împrumut la mine, între mine și fratele meu, nu ne împrumutăm cu bani. Noi ne dăm bani, atât. Care e cea mai bună carte pe care ai citit-o? Cea mai bună carte, Manualul Dictatorului, de Marchez. O carte foarte bună, recomand să o citești. Mi-a mai plăcut și Lebăda Neagră, de Nicola Taleb, foarte drăguță. Ce carte am mai citit care să mă impresioneze? Bă, Intelectualii. O carte foarte faină. Am uitat cine a scris-o. Despre intelectualii epocii luministe, începând de la Voltaire și toată viața lor personală și cum erau ei cu adevărat. Și te sperii ce viață personală aveau. E că au scris opere incredibile și se vezi cum... câți copii nu au avortat sau soția o punea să avorteze nevasta și cam niște chestii te înspăimânți.
Am uitat ce am citit, mă, ce am scris. Dar e de găsit. Intelectuală. Și ai plâns la vreun film? La o mulțime de filme plâng. Doamne, la câte filme am plâns. La ce filme? Tu ai văzut filmul Cloud Atlas? Nu. Atlas Noror? Doamne, să-l vezi. Este un film foarte fain. Despre, despre viața anterioare, despre cum se reîncarnează fiecare și să vezi niște întâmplări separate cu aceiași actori în diferite ipostaze. Doamne, o să-ți placă maxim filmul. Deci dacă vrei să vezi un film fain, să cauți Cloud Atlas. E bombă. Eu plâng la filme, să fiu sensibil de felul meu și plâng la multe filme. Nu mai țin minte că am văzut multe filme impresionante. Uite, eu fiind Tom Hanks, mi-a plăcut foarte mult Forrest Gump, de exemplu. Da. După aia mai este filmul ăla alt, The Island, Naufragiatul, cum a rămas singur pe insulă și cum plângea după mingea aia. Și plângeam și eu și el plângea după o minge care se o pierduse prin valuri. Plângeam și eu lângă... Sunt sensibil. Eu sunt un tip foarte sensibil, chiar dacă nu par, dar sunt sensibil. Și ultima întrebare, cui ai vrea, dacă ai fi... ai fi fost avocat, pe cine ai fi vrut să aperi? Dacă ar fi fost vreun personaj pe care ai fi vrut să-l aperi vreodată într-un proces, chiar dacă vorbim de personaje totalmente controversate. Mari dictatori, mari... Dai să mă gândesc puțin. Pe Saddam Hussein l-aș fi apărat, că l-a omorât degeaba pe ăla săracu. Nu avea nici bomb, nici arme chimice, nici nimic, și după el s-a dus praful, s-a făcut varză Irakul. După aia Gaddafi, care a avut alt dictator care a făcut Libia să fie o țară înfloritoare, l-a făcut canalizare, l-a făcut de toate, le dădea bani, le dădea... au venit banc și l-au omorât. Bine, eu spun că și care e chestia ce văd eu, și uite, mă gândeam și la țara mea, avem nevoie de un dictator luminat care să țină la țara noastră, pentru că în momentul cum este acum ea, fiecare face ce vrea, adică nu există. Eu aș fac salarii de zeci de mii de euro, ăla face nu știu ce, ăla face nu știu ce, nu mai avem cineva care să, efectiv, să zică, băi, eu sunt aici, gata, până aici, terminați, hai dați-i un restart. Dacă vreți să... Ne pleacă 4 milioane de oameni în fiecare... plecați, în fiecare zi ne pleacă câte 100 de oameni din România, în fiecare zi. Cine e responsabil? Este vreun responsabil? Nu avem pe nimeni. Și mă doare chestia asta și toată avem nevoie câteași de o mână forte la un moment dat. Da, poate că e sensibil termenul de dictatură, dar poate dictatura, de cineva mai puternic. Mai puternic. Adică, bine, nici dictatura aia în care să te omoare la colț de stradă, să înțelegem. Nu, fără îndoială. Înțeleg principiul care, și... E un principiu, măi, ok, ești acolo, te-am votat, fă-ți treaba și fă ceva pentru țara ta cu adevărat. Pentru că, uite, nu o să pot să plec niciodată în România, nu pot să mai, n-am de unde să mai plec. Și stau cu oamenii ăștia în fiecare zi și văd, o parte au bani, o parte nu au bani, o parte plâng, o parte nu plâng, o parte imigrează, o parte dau, fac, nu sunt, nu știu cum. Îi văd slabi, mor că sunt, îi văd slabi și nu îi văd puternici. Sufăr. Știi, vin la mine, îi văd la sală, îi văd într-un fel și mor, că bă, nu trebuie să fii puternic, nu există așa ceva. Și cred că datoria mea ca mentor în momentul de aia sufăr eu, băi, vreau să văd sportiv puternici, cum am fost și eu. Suferă, asta este, viața e grea, mergi mai departe. Păi dacă nu sunt ei, ce facem? Ioana, cine plătește pensia peste câțiva ani? Păi asta se întâmplă. Dacă pleacă, de aceea devine din ce în ce mai ce greu noi? Controlabil acest sistem de pensii. Da, dar nu pensia. Ce facem? Lasă pensia. Ce păi facem? Da, și pensia. Da, și pensia contează, nu? Și pensia contează până la urmă. Ai dreptate, da. Și chiar ultima informație era legată zilele acestea de că plecați în Survivor, că o să plecați. A fost greu la tura precedentă? Doamne, dacă ar fi vreodată să spun ca și experiență, Survivor a fost, cred că, cea mai grea experiență din viața mea, cea mai benefică, pentru că am putut să mă descoper pe mine și mi-am dat seama că diavolul vine atunci când ești singur, dar nu când ești alături de alte persoane. Am realizat că singurătatea este cea mai urâtă, am realizat că familia este cea mai importantă, am realizat că nu am dat destul de multă atenție oamenilor pe care ar trebui să iubesc și să le ofer mai multă atenție. Că vineau un străin și spun, lasă mamă că ne vedem altă dată și puneam pe altul în fața părinților mei că am eu o întâlnire și așa mai departe. Și atunci mi-am dat seama cât de idiot am fost de fiecare dată. Atunci m-am gândit
la viitorul meu și m-am gândit să fac academii de arte marțiale în toată România și să pot să-mi duc numele mai departe în fiecare oraș, să fie câte o academie Moroșanu și să pot să educ eu prin felul meu de a fi și poate să am și o contribuție la o nouă generație, abar de 1% care vin din spate, care fac kickboxing, să-mi pun și o amprentă acolo, că îmi doresc să las ceva în urmă, clar ca orice om. După Survivor, după tot greu ăsta, soția mea a rămas sărcinată și l-avem pe Patrick acum, de 2 ani de zile și ne-a restartat căsnicia și tot ce înseamnă, că e cu totul alt fel. Am învățat să iert, deși atunci am zis că nu-l iert niciodată și dacă îl prind pe... nu dau nume, îl bat, îl distrug, dau capul de pereți. Nu i-am mai dat, nu am mai dat capul de pereți, l-am iertat și am învățat să iert. Și acum plec la Survivor, scumpa mea Ioana, să mai dau un restart, să fiu mai bun după ce vin de acolo, da? Și sper să fiu mai bun. Și îmi doresc să câștig de data asta. Data trecută nu m-am gândit, nu mi-am dorit să câștig, vreau să câștig Survivor data asta. Eu simt pomnii. Mersi frumos și mersi pentru invitație. Îți mulțumesc, Cătălin Moroșanu, pentru că ai fost alături de noi. Ne oprim aici cu acest nou episod din podcastul Sport Talk and Talk, care se face în parteneriat cu cei de la Protecția Animalelor, Consiliul Județean Ilfov, și băiatul cu flori este alături de noi, ca de fiecare dată. Ne vedem data viitoare, să aveți sărbători așa cum vă doriți, să fim mai buni anul viitor și mai puternici, pentru că tot am avut aici în platou alături de noi. Tot alegrie.